doamnelor, domnilor și locuitori ai comunei Miroslava! Vreau să vă urez un călduros la mulți ani, pentru că astăzi și ieri inclusiv este ziua voastră și a fost ziua voastră. Eu mă numesc Cezar Alexa și voi fi gazda dumneavoastră în această ultimă zi de petrecanie. Pentru că ieri am petrecut toată ziua, începând de camp de la ora 2 până pe la 10-12 seara, am avut renumiți cântăreți, dansatori, mai spre seară a venit trupa de teatru Idiot, a venit Speak, sigur îl cunoașteți, au venit foarte mulți copilași și astăzi vor veni alți interpreți de muzică populară, ușoară, dansatori, care vă vor bucura, încânta cu vocea lor și cu talentele lor pentru a vă îmbuna ziua. Așa că vreau să începem distracția, sunteți de acord să începem distracția cu niște aplauze întâi? Mulțumesc de aplauze, așa sunteți foarte drăguți, sunteți foarte frumușei. Ieri a fost vreme cam urâțică, dar astăzi este cam însorită. Foarte bine, vremea ține cu noi, ține cu distracția. Câteva cuvinte despre sponsorii noștri care au sponsorizat acest eveniment frumos și a putut fi realizabil acest eveniment. Organizatorii noștri sunt mereu prezenți aici în stânga mea acolo, care au ajutat tot așa la acest eveniment să fie posibil. Și mulțumiri domnului primar Dan Niță pentru că face tot ce poate pentru această comună minunată. Așa că mai departe, începem acum la ora 4 cu câțiva copilași frumușei, talentați ai comunei Slobozia. De la școala Slobozia vor veni câțiva copilași, vor recita poezii, vor cânta, vor dansa, dansuri țigănești, dansuri ușoare, vor recita poezii frumoase. Așa că vreau să o invit în scenă o domnișoară frumușică, drăguță, mititică, tare scumpică, o să o vedeți imediat, care se numește Găinuță Claudia și va recita o poezie care se numește Zdreanță. Haideți să o aplaudăm, doamnelor și domnilor! Ce mai faci, micuță? Ești gata să reciți? Ești gata? Hai, dăm drumul? Bate palma, bate palma. Așa, să-i dăm drumul. Zdreanță de Tudor Arghezi, l-ați văzut cumva pe Zdreanță, cel cu ochii de faianță. E un câine zdrențuros, de flocos, dar e frumos. Parcă-i strâns din pietice, ca să-l tot împiedice. Ferferițe de atârnă și pe ochi, pe nara cână. Și se încurcă și descurcă, parcă-i scos din cât pe furcă. Are însă o ureche de pungaș, fără pereche. Dă târcoale la coteți, ciufulii și așa lăieți. Așteptând un ceas și două, o găină să se ouă, care cântă cotcodace, proaspăt oul când și-l face. De când e în gospodărie, multe a învățat și știe. Și pe brânci, târâși, grăbiți, se strecoară pe furici. Pune laba, ia cu botul și înghite oul cu totul. Unde l-a întrebat gospodina, l-a mâncat. Nițel că te dezvăț, fără mătură și băț. Te învață mama minte și a dat un ou ferbinte. Dar de cum l-a îmbucat Zdreanță, l-a și lepădat și a înjurat cu un lătrat. Când se uită la găină cu culcușul lui vecină, ce Zdreanță în gâtul lui s-a făcut al dracului. Aplauze, doamnelor și domnilor, pentru această micuță frumușică drăgălașă. Hai să facem o plecăciune, facem în fața lumii. Hai, facem amândoi? Hai, 3, 2, 1 și... Haideți să mai aplaudăm încă o dată. Foarte frumoase, care vă vor distra. Și cine dorește, de fapt, ar trebui, sunteți obligați să dansați. Haideți să încurajăm cu niște aplauze și să dăm drumul. Bună ziua și bine v-am regăsit. Bună ziua și bine v-am regăsit. Oh,
domnule primar câteva cuvinte despre acest eveniment? Este a șaptea ediție a sărbătorilor Comunei Miroslava. Ne se bucură de distracție. Cred că a intrat în tradiția noastră, deja e... Ce să vă spun mai mult? Suntem bucuroși că putem să-l organizăm, că suntem sănătoși, putem să ne adunăm toți, să ne strângem mâna, să ne urăm la mulți ani. Aveți un mesaj pentru cetățenii din Comuna Miroslava? Ce, mesajul este să le urez multă sănătate, puneri de muncă și înțelepciune. Aveți de gând să candidați la primărie și la anul? Sigur. Deci aveți nevoie de susținere? Sigur. Vă mulțumim frumos, domnul Manu. Eu vă mulțumesc. Bună ziua, cum vă numiți? Bună ziua, Violeta Butnaru. Ce faceți aici, doamna Violeta? Păi, având sărbătoarea Miroslavei, Comunei Miroslavei, comuna noastră, venim și noi întâmpinarea așa un mare eveniment cu produsele noastre locale de la Miroslava. Fiind produse culinare, dar nu știu dacă tradiționale, dacă din moș să spunem mai bine zis. Da. Vă ocupați singură de aceste bunătăți sau vă ajută cineva? Mă ocup singură, dar nu de acum, de când eram la rândul tânără, căsătorindu-mă și avut copii, toți copiii în general vor ceva bun. Și atunci cel mai garantat și mai sigur este în casă. Așa că de vreo 40 ceva de ani mă ocup. Dar ați făcut din asta o afacere sau le faceți doar pentru, nu știu, pentru familie și pentru aceste festivaluri? Am așteptat cum e cu afacerea. Afacerea trebuie să ai dezvoltat industrial. Sau... Dar aici nu. Din surplusul meu din casă fac și eu o prăjitură și mai mult la evenimentul de la Miroslava. În rest, nu. Am înțeles. Doriți să ne mai spuneți și alte lucruri despre aceste lucruri? Ce pot să vă spun? Sunt formulețele care... De la noi, cum v-am spus, sărbătorile, la toate sărbătorile mari, nu lipsesc cornulețe, nu lipsesc sărățele, la sărbătorile, ca să zic, creștinești, nu? Plăcintele coale în brâu, învârtita, cu bostan, cu măr, cu prune, adică cu ceea ce avem noi în casă, cu o brânză sărată sau dulce, cum astea. Aveți un mesaj pentru domnul primar? Domnul primar, fără cuvinte, adică toate sunt de laudă. Ce putem spune la așa un primar care, cum să vă spun, este expresiv, știe să coboare la orice nivel. Mai mult, sunt câțiva ani și ani buni, care e cel mai bun model, exact cum se zice, când primarul trebuie să fie modelul satului sau a satelor sau a comunului. Ei, dumnealui este unul dintre cei mai importanti. Vă mulțumim frumos și mult succes! Mare dragă, salutare! Bună ziua, cum vă numiți? Ana Hrițcu. Și ce faceți aici? Aici am venit cu o terasă care am mici, cârnați, am sii, cartofi. Reprezint o terasă de la Pașcani și am de toate, mici, bere, răcoritoare, de toate. Care este feedback-ul clienților dumneavoastră? Cum vi se par oamenii, domnul primar? Domnul primar este un om deosebit, cu multă știință, cu mulți oameni pe capul lui, are destule pe cap, care au făcut în sat foarte frumos, au făcut o sală aici de sport foarte, foarte frumoasă. Ferice de el, este un om deosebit. Este primul an în care ați venit aici? Nu, eu vin de 4 ani aici în sat. Este oameni buni, serioși, frumoși, de distracție, voie bună. Se înțeleg că sunteți prezentă la mai multe zile a comunei. Da, da, eu peste tot mă duc, peste tot. Și aveți și un punct de lucru la care vă pot găsi oamenii? Da, punctul meu de lucru este în Pașcani. Am înțeles, vă mulțumim frumos și zi bună să aveți. Mare drag, la revedere!